Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Minecraft alături de fratele meu. Bună. O să intrăm pe un Skywars. Așa, sper să ne dea pe același server. Așteptăm. Sper să nu ne dea greș. Deoarece e foarte băguit. Nu, am intrat. Trebuie dacă nu pe tine. Tu ce caracter ai, că nu te știu. Stați. Dragoș, n-am intrat cu tine, din păcate. Ok, hai să intrăm într-un match. Stai că te văd. Mă vezi? Nu. Am dispărut, nu? A, spectate, stați puțin. Că eu vreau să joc match direct, nu să spectatez. Știu. Trebuie să vedem dacă ești. Te duci la play. Bine? Te duci la omul ăla, Antone, bine? Că scrie vii. Stai. Bine? Nu, că n-am intrat pe amândoi. Uite, mă, bă, da, am intrat. Hai, ok, Am bravo. intrat, Hai, mă duc la play. intră. 28 Eu de secunde? 26. Da, am intrat amândoi. Ia uite-te în joc, Da, da. bine, da. Deci am intrat pe o mapă. Ale, cred că sunt albine. O să încercăm să ne ducem în mijloc. Sau nu încercăm să ne ducem în mijloc. Pentru că e foarte greu. Vin foarte mulți și s-ar putea să fim omorâți. Riscăm să fim omorâți. Eu sar. Așa. Să ne ducem la primul ce? Pe cap. O, deci avem cât de cât. Avem chestii bune. Să luăm cuburile, o să ne trebuiască. Să ne ducem în mijloc. Deci până la urmă ne ducem în mijloc, băieți. Așa, știu că mai e un chest pe unde. Înăuntru mai e un chest. Trebuie să faci parcurs ca să... Nu trebuie să faci parcurs. Bun, a plecat să vede. Dai-mă și câteva sugeți. Și am Trebuie să sparg asta. Că altfel nu pot eu. Adică... Eu n-am armură. N-am ce să plec și buți. Stai că mai am ce să mă... O cască, sabie, pantaloni și cuburi, foarte bine. Vin. Bă, eu n-am cuburi. Mamă, ce bine. Topoare, nu lăsă nimic. Eu n-am să mă duc. Așa. Sunt aproape full diamond, Dragoș. Mai trebuie buți și gata. Mie mai trebuie și ce Avem sabie. Bă, Perfect. Dacă mă prinde cineva, cred că mă face bun. Da, Marco. Dragoș, mă duc în mijloc. Bine, du-te. Am multe blocuri? Să vii și la mine. Vine unul să mă bată. Ai grijă. Deci dacă cant, nu cred că o să cant. Stai că știu că mai era un chest pe undeva. E pe înăuntru. Uite acolo. Deci sunt 3 chesturi. O să vă las serverul în descriere. Dacă vreți să intrați și voi. Bă, ce blocuri ai tu? Nu știu, o grămadă. Vine unul cu aproape full iron să mă bată. Și eu n-am nici bun și Stai. nici full iron. Nu am de stai. Nu facem timp. Ok, am cuburi destule. A murit unul. Unde e mijlocul? Mijlocul vezi că e un bol. Ăsta? Da. Nu-i bol, este... Bă, e aceeași, un bol cu o floare. Ești tu la mine? Ce? Ești full diamond? Nu sunt diamond, mai trebuie buți. Uite, Antonio, mă vezi? Uite, Antonio. Da, ok. Să vii și la mine, te rog. În mijloc să ne ducem să ne dăm în gură. Eu văd cum pui pe acolo. Bă, eu n-am nimic. Pun pauză puțin, am o treabă, revin imediat. Nu mai vezi. Ok, deci am revenit. Mi-am rezolvat problema. Acum încercăm să ne ducem în mijloc. Să vii și la mine. Dragoș, încerci să vii în mijloc? Păi n-am blocuri. Stai să dau ca. Nu te rog. Ce? Da? Am ținut pe tine. Vezi că mai e unul în mijloc. Mai e unul? Da.
Uite. Mai grijă. Bă, încerc. Bă, și după aia vii la mine. Dacă mor. Ce vreau să mă văd. Stai că i-am văzut numele. Trebuie să sparg astea, nu pot să mă ridic altfel. Mă poți? Ce? Punem de lungă. Caut în toate ce stările, da. Măcar un... Bă. Ce? Îl văd pe ăla. Vine la mine. Nu de ce am văd. Masi, ce dau acum. Hai mă, că ăla nu cred că e aici. Bă, aici e. E un guest. Bă, eu sunt gay. Nu știu ce să fac. Să mă duc la el sau nu. Aia? Hai să zic, da, să vedem dacă facem timp. Băile! Bă, lasă-mă. Lasă-mă cu tonul ăsta, Antonio, că nu mai mă... Dar nu zic ție. Și mă zici la ghetul ăla. Dracu ar cu mine. Dar nu știu nimic. Uite-mă, Antonio, uite-mă. Vezi că fac aici la mine, bă, nu știu câte ce Buți, perfect, deci nu putea să fie mai bine de atât. Antonio, uite-te la mine puțin. Da, nu, dacă erau buți de diamond. Antonio, uite-te Uite. puțin la mine. Ok, avem ce? Avem armură perfectă. Să-l așteptăm pe tipul ăla să-l omorâm. Păi sari, după aia, ai grijă. Nu sar, după aia mor și eu. Păi sparge aia, ține. Dacă e mai full ca tine, înseamnă că te bate. Nu e mai full ca tine, deci te bate. Stai, că mă prefac să fac timp cu el. Da, o să-ți dea două bucăți și te aruncă din apă. Te arunc. Dă-i, aruncă-te. A sărit cu mine pe insulă? Mamă, ce mă speriam că a sărit cu mine pe insulă. Păi nu a sărit? Nu. I-am dat eu sword, Antonio. Puto. Ce? Ok, deci va fi cam greu să câștigăm meciul ăsta. Ce capută, bă. Dragoș, unde ești? Oh, vin la tine. Uite-mă. Uite-te Ce ar la... fi să mă omor exact Dai și pe... mie un display. Nu. Bă, te rog eu frumos. De... Am câștigat. N-ai câștigat, ai mai rămas tu cu ăla. Antonio, Ce mai întâmplă, oameni? bă, Antonio, n-am rămas. Hai să-l... Ai murit? Nu, eu sunt... Hai să-l vedem pe Dragoș, să-l căutăm. Eu spun insula mea, înțelegi? Eu n-am... Nu, hai să intrăm într-un nou meci. Bă, eu ieși și mă sinuciți. Deci, ați văzut că v-am promis că o să postez și Minecraft și m-am ținut de cuvânt. Eu mă sinuciți să mă joc Antonio. Stai puțin, Urmă. Antonio, să ne vedem. Ce? Eu... hai. Să intrăm în același meci. Nu, uite-te, du-te la VIP. Aici. Ce? Uite la VIP aici unde scrie. Uite, îmi fac ca cap... Nu, la VIP-ul ăla. Hai, Nu lasă că am pot să- intrat, intru în Poate. meci. Uite-te, Antonio, uite-te, uite-te. Antonio, Ok, am intrat într-un nou meci. Antonio, fix lângă Da, mine. fix lângă, am picat fix lângă Dragoș, cred. Uite cum dau cu mâna. Unde ești? În cealaltă față. Ah, În uite, cealaltă, nu ăla. uitați-l. Să vedem. La mine, Antonio. Mă duc jos, mă. Cât de când bine Mamă, ce nu avem mamă. armură, doar boți. Să luăm și toporul, că o să ne primesc că... Merge să dai cu mine. Da, în caz că n-am sabie, dau cu toporul. Eu am sabie. Îmi trebuie blocuri neapărat. Așa. Deci, am foarte bine. Sabie, am Mă reușit să duc nu afară, mai sabie. ai vreun chest? Cască. Eu mai trebuie buți și câteva blocuri. Să avem grijă să nu vină pe noi. Eu mă bucur doar dacă îl bat pe Antonio, dacă nu. Deci, mamă. Am blocuri. Momentele astea sunt foarte fericit. Vin la tine. Deci s-ar putea să câștigăm meciul ăsta dacă nu cădem. Adică te bat eu. Văd că vine cineva. Nu vine. Eu sunt ăla. Ok, deci așa. Deci avem armură, pot să zic, extraordinară. Niciodată n-am fost full diamond, deci... Dacă am pierdut. Mă sperăm. Facem timp? Nu, eu timp cu tine că ți-i băsai. Bă, vine unul la mine.
Bine, atunci să Nu știu ce să fac. Eu sunt ăsta. Tu ești? Da. Ai vrea tu să dai cu pumnul. Bă, am Mai murit. ușor. Hai, vină. Deci, mai întâi Aline, nu dai direct bine. Nu da, Antonio este. Vreau și mai. Nu, Antonio, nu. Bine. Nu da, Aline. Pac, ceau. Ne vedem data viitoare. Mersi că mi-ai făcut și... Păi, ne simți. Să știi că n-am mai fost nebune. Păi, eu vreau să mă Ce-ar bag fi cu să tine. canti? Ce-ar fi să canti? Pe așa, că am rămas băcuit și nu m-am aruncat din apă. Uite. Ce? Trebuie să avem grijă. Bă, e unul la tine. Omoară. Dă-i în gușă. Dă-i Antonio. Messi. Messi. Bă, dar ce... Stai că l-am prins aici. Da, l-ai prins, ia uite-te. Avea... Cred că avea cască de diamond, Am murit, nebună. m-am dus să-l spectați. Nu, nu sunt sigur. Boți. Cască, deci tot nu reuși să fii full diamond. Este promite-mă pe unul. Horror. Horror. Uite, o spectați pe Antonio. Chiar în fața lui. Nu pot să... Te-am luat cu burile? Nu pot să te iau. Încercăm să ne ducem... Nu, am murit. Nici se întâmplă asta. Cred că am câștigat doar o dată sau de 2 ori. Am murit? Da. Dați foc. Hai să ne întâlnim la VIP, să vedem. Care Nu cred că închei episodul aici. Bă, eu zic la mine. Antonio, știi unde te duci? Zi. Deci te duci acolo unde scrie vie pe omul ăla, știi? Să ne întâlnim. Bă, dar nu teleportează, e chiar băguit. Se teleportează. Nu, deci. Ok. Stai să vedem. Nu l-am multiplayer. Nu. E la mine. Să-mi vezi și tu ca. Ok, lume, deci cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă vreți să mai postăm Minecraft Skywars, să scrieți în comentarii. Aveți un link în descriere de la jocul acesta. Nu uitați să dați un like, un subscribe, un share să vadă și prietenii voștri. Pa!